Salutare și bine v-am găsit la primul episod de gaming de pe acest canal. Astăzi să ne jucăm Rocket League. Intrăm rapid pe Rocket League. Ce o să facem mai exact? Pur și simplu o să dăm niște meciuri de casual, ca... na. chestii normale la un prim episod de gaming. Pur și simplu vă arăt eu gameplay-ul meu. Probabil în viitor o să facem și challenge-uri interesante, poate chiar pe Minecraft, vedem. Momentan o să ne jucăm Rocket League. Imediat să-mi conectez și controllerul. Corect, am intrat. Bun. Am intrat, o să intrăm mai întâi la training, să ne antrenăm puțin înainte de toate. Vedem și cum mi se mișcă frame-urile, nu prea bine, dar ne descurcăm, să zicem. Ca rank sunt, o să vă arăt imediat ce rank sunt silver. Da, rankul nu este foarte mare, dar da. În viitor o să încerc să fac și o serie în care să dau rank up. Sper că o să-mi reușească. Poate chiar să-mi iau un calculator mai bun, pentru că mi se mișcă foarte nașpa. Am frame-urile foarte mici din cauza filmării. Totuși, momentan, doar o să ne jucăm, pur și simplu. Ca skill-uri mecanice, ce pot face, pot să fac tornado spin, e de fapt foarte ușor, pur și simplu țin R1 apăsat, adică butonul meu de A-roll, R1 apăsat și butonul meu de A-roll right și efectiv dau de joystick-ul stâng în partea stângă, mă duc așa în stânga cu el și îmi face wave. O să intrăm și la un match, ca să nu vă plictisesc foarte mult, pentru că tocmai am intrat pe imediat remove player. Intrăm cu celălalt cont. O să intrăm și o să jucăm un 1v1 casual. Pentru că la 1v1 am rankul mai mare. Oh. S-a întâmplat asta? Intrăm într-un alt match. Se pare că o să dureze. Perfect. Ne-a băgat. Am băgat pe niște setări ce pot face și eu ca să mi se miște mult mai bine. Perfect. Da, am FPS-urile puțin mai mari. E cât de cât ok să joc la... AMM are rol destul de mare, așa că ei o să joace binișor. Momentan, videoclipurile de gaming nu o să fie foarte interesante, pentru că pur și simplu... nu! S-a dus. Am întors-o? De ce? Ce dați? Ups.
Mersi pentru nimic, mersi pentru pas. Am pas. M-ați spus Paolo. Nu știu ce fac. Și văd că nici el habar nu are. Pentru că pup. Măcar acum să dai și tu. De data asta a fost pe poartă, așa că n-ai știu ce. S-a dus. Dacă mă întrebați de ce am ales Rocket League, am ales pentru că este jocul meu preferat și e foarte ușor să mă joc efectiv și să vorbesc în același timp. Nu trebuie să mă concentrez chiar de mult, mai ales că joc just for fun. Da, par puțin cam sweaty, da. Nu. Nice. Să încercăm ceva freestyle? Nu știu. Mai bine nu. Pentru că se întâmplă chestia asta. Mersi. M-a cam împins acolo. O să luăm rapid boostul ăsta. Nu, vine. Perfect. Ups. Se pare că îmi dă pase, cred. Mersi. Da, puțin ciudat. Continuăm. Ups. Nu! Pam! Pam! S-a dus. Mersi pentru pase, pe care n-am reușit să o preiau. Am încercat și eu ceva acolo. Nu mi-a ieșit, n-a ieșit. Nu mi-a ieșit half clipul. Îi prindem asta, bum, bup, bup. Mersi. Vai. Îmi place că nu folosește bump-ul atunci când trebuie și e puțin cam ciudat playstyle-ul. Nu! Ce se întâmplă? Nu! Văd că nu observă chat-ul, nu mi-a răspuns încă. De ce am făcut asta? Sunt obișnuit cu duo. Vai. Nu! Nu te cred, a sărit fix. Bun, perfect, mi-am cod. Bun, mi-am conectat controlul din nou. Am avut o mică problemă. Continuăm cu meciul. Mergem. Luăm mingea, ne întoarcem. Cine știe, poate avem timp să facem și un comeback. El nu joacă prea bine. Sincer să fiu acum. Nu vreau să fiu toxic sau ceva cu el, dar a avut noroc la fazele alea. Acum n-aveți ce să ziceți. Nu prea aveți cu ce să comentați la faza asta, pentru că ați văzut cum... Mă rog, a avut noroc pentru că am greșit eu, practic.
Eu am făcut să era în greșeală, el a luat pur și simplu mingea. Asta a fost o pasă bună. Păcat că nu știu cum să o folosesc. Nu! Da. O să continuăm cu încă un meci, desigur. Desigur. Ready. Așteptăm până ne bagă într-alt meci. Văd că el încă... Așa, perfect, a ieșit. Așteptăm. O să încerc să explic și de ce fac unele mișcări. Bun, o să mă duc pentru kick-off, nu o să-mi cer nimic fancy, doar mă duc pur și simplu în mijloc. Știu că aici el o să atace, o să încerce un mic challenge, așa că eu mă retrag în partea opusă a mingii. A jucat-o bine acolo. Așa, a dat-o bine. N-am și ce. Cred că a încercat ceva massive league, n-a fost ceva wow, dar a dat-o. A reușit să dea un gol, deci... O să dau puțin challenge aici. Știu că el s-a apropiat prea mult, asta e greșeala. Ups. Haide! Bine. Bum. Perfect. Nu știu ce s-ar enerva puțin acolo. Presupun că s-a enervat, adică e puțin îmi zice thanks, nu știu, ciudat. Missing open nets, desigur. Bump. Aici. Nu. Am reușit. Am nevoie de puțină viteză. Mersi. Adică a jucat-o bine, nu zic nimic, asta trebuia să fac în situația aia și făceam exact același lucru. De ce se duce în partea aia, văd că dă challenge, o ridic pe perete, nu mai are cum să-mi iau acum. Știu că se întoarce spre poartă, încerc să dau aia. Încercam să-mi țin momentul, văd că n-am reușit. E greu atunci când... Îl văd pe el în față, îl lasă și-o joace, mai bine mă retrag. Nu prea am ce să fac în situația așa. El are poziția mai bună, încerc să iau de aici, îl văd pe el în față, o dau în spate. Nu, am dat-o. N-am dat-o bine, sper să... Așa, perfect. Bun. Mă dau în spate, el face aia, îl împing și mi-au boost-ul. Îmi iau și momentul, văd că el s-a retras. Mare greșeală. Adică avea o oportunitate. Bun. L-am păcălit puțin acolo. Acum trebuie doar... Bun, mergem și dăm golul. Bun, perfect.
cam enerva puțin, nu știu exact de ce. Văpel, e în spate, cred. Da, e în spate. Bun. O iau pe perete. Fake. Bun. Îl împing. Mă gândeam să-l dau în partea cealaltă ca să-mi fie mie mult mai ușor să-mi țin momentul acolo. What the fuck? No! GG! Nice shot. Tot bine. Aici am greșit eu că m-am dus prea mult în poartă, n-am apucat să mă uit în spate. Nu puteam să... Așa, perfect. Mi-am conectat din nou controllerul. Văpel. Încerc să joace ceva aici și a dat bine. Așa. Încă mai pot face un comeback. Trebuie doar să mă bazez pe pe greșeala lui, practic. Pe faptul că el poate greși. Bun. Nice. Da, a dat destul de bine, ce să zic. Cât de cât o dau peste el și așa aveam și puțin mai mult moment. Ok, prind asta. O prind. Bun. Bun. E perfect. Merge bine, așa putem ține. Ok. Așa putem ține scorul egalat și dacă el... Na, acum are oportunitatea de a da un gol și noi putem ține scorul egalat în moment ce am un gol în plus. Bun. În spate vine pe acolo, nu mai are ce să facă. GG. Bun. A ieșit din meci. Se pare că da forfeit. Și GG. Iar acesta a fost episodul pe ziua de azi. Acesta a fost episodul pe ziua de azi. Atât am făcut. N-am avut nici... N-am jucat foarte bine, sincer să fiu, nu eram nici foarte încălzit, dar măcar am reușit să facem și noi 2 winuri acolo, e perfect. Să deschidem și un drop, așa de final de videoclip. Nu uitați să dați like, să vă abonați și să-mi scrieți în comentarii dacă mai vreți episoade de gaming precum acesta. Ok, eu am fost Husam și la revedere!